Pe loc sunt din Ogna Mureș. Am venit la întreprinderea mecanică Cugir, întrucât era cea mai recunoscută întreprindere din zona, unde pe lângă că se câștiga salariuri bune, se învăța și meserie. Înainte nu era atât de multe informații care puteți să-ți faci o imagine despre meserile care erau și perspectiva de viitor care puteai să-l ai. Și eu zic că am ales un domeniu în care l-am practicat cu pasiune, iar atunci când faci ceva din pasiunea, nu muncești. E o plăcere. Perioada când am venit la Cugir, eu cred că dacă la Cugir s-ar cere să facă bomba atomică, s-ar face. Atât de mult și de bine erau pregătiți oamenii aici. Deci aici era capabil să facă orice. În Cugir să proiecta mașini pentru alte întreprinderi care se făcea în țară. Deci noi am fost un fanion. Eu vreau să vă spun că la Cugir se câștiga bani. Deci lumea să muncea, să producea calitate și să câștiga bani. Eram orașul numărul 1 în România la număr de autoturisme pe cap de locuitor. Nu știu dacă la cineva era lipsa alimentară la Cugir, fiindcă având bani ne duceam la Timișoara, putem să mergem oriunde, aveam mijloace de transport. E adevărat că la Cugir se lucra într-un regim semimilitar. Ținând cont și de specificul întreprinderii, nu era libertate cum erau în celelalte întreprinderi. Problema care a apărut, și mai ales după 85, era datorită faptului că orașul s-a dezvoltat extraordinar de mult. S-au construit blocuri. Deja se proiectase dărâmarea jumătate din oraș a caselor pentru a se face bulevarde și datorită ponderii economice pe care avea orașul și era un oraș puternic. Proiectul care s-a făcut pentru oraș și care a dus mari nemulțumiri locuitorilor era problema încălzirii centrale. Și de aici se plecase la un proiect greșit de a se construi cât mai mult, iar punctele termice care erau construite pentru anumit număr de apartamente trebuia să alimenteze cu căldură apartamente mult mai mult și ceea ce nu ducea, deja apăreau probleme și nemulțumirile oamenilor. Mai mult decât atât, punctele termice erau toate alimentate din cadrul întreprinderii, din la Marea Centrală, din cadrul întreprinderii mecanice Cugir. Uzina s-a extins, centrala a rămas tot aceeași, orașul s-a extins, totul s-a alimentat de acolo. Și atunci, clar că au apărut programe cu apă caldă de la ora de la ora de, căldură de la ora de la ora de, nu era suficientă, iarna era frig, după aceea a venit situația să mai întrerupea curentul, să lua din oraș, fiindcă întreprinderea trebuia să meargă, să funcționeze, fiindcă întreprinderea producând aducea venit și așa mai departe. Și aici erau nemulțumirile oamenilor, cel mai mult pentru căldură, apă caldă, iluminat, în rest cu bani și cu aprovizionare, cu girul, nu pot să spun că a dus o lipsă atât de mare. Datorită faptului că era un oraș plin de tineret, în fiecare sfârșit de săptămână, în jur de 5-6, poate și 10 autocare plecau din Cugir. Cugirenii erau recunoscuți în toate stațiunile din țară. Erau oameni care consumau, care se distrau și toată lumea de-abia așteptau ca să vină de la Cugir. Oameni, vă dați seama că dacă ai bani, te duci și consumi. Te distrezi. Revelioanele se făcea stațiune. Nu era stațiune în care să nu se facă revelioane cu oameni de la Cugir, care mergeau. Deci lumea se distra. Nu vorbesc că pe timpul ăla se făceau baluri, balul strugurilor, cugirenii făceau un Cugir, dar cugirenii se duceau peste tot în zonă. Erau așteptați pe unde se duceau cugirenii, erau oameni văzuți. Erau, fiindcă erau oameni cu bani, oameni care mereu să distreze. Deci în privința distrat și era o altă activitate. O altă activitate, ce este acum, eu nu văd o activitate prin care să implici tineretul să se unească, să facă cluburi, să distreze împreună, nu. Atunci era cu totul altcumva. Deci lumea avea alt sistem de a se distra. Aveam echipă de fotbal, echipă de fotbal în divizia B. Am avut una dintre cele mai bune echipe din județ, Cugiru. Fiind o întreprindere cu bani, vă spun că în timpul războiului echipa națională a venit la Cugir, fiindcă cei care erau la Cugir nu mergeau pe front. Deci aici au fost cantonați. Și am avut echipă foarte bună. Se făcea atletism, am avut poligon de tir. Noi am avut toate sporturile s-au făcut la Cugir. Odată că era un oraș muncitoresc și plin de tineret,
se făcea sporturi. Eu, de exemplu, am făcut atletismul. Am fost la 4x400 și la ștafeta de 4x400 și la 800. Am bătut mulți ăștia pe aici, am făcut antrenament super. Și era o unitate, era un interes, că asta rămân și acum surprins, nu mai avem valori în țară. Păi, dar nici nu există interes să-i caute. Atunci, pe vremea, te căutau, mergeau prin școli, erau antrenori, erau oameni capabili și vedea, ăla are talent. Îl ducea, îl pregătea, îi crea condiții ca să... Și de-am avut și performanțele pe care le-am avut pe timpul respective. Sunt lucruri rele în sistemul respectiv și sunt lucruri bune. Ori a da cu piatră tot ce a fost acolo, că e rău, eu consider că nu-i corect și nu-i în favoarea noastră. Noi, ca națiune, nu-i în favoarea noastră dacă am avut lucruri bune și alea să ne debarasăm de ele, fiindcă ar fost al unui sistem. Nu. Noi trebuie să vedem rezultatul care a fost. Învățământul, eu vă spun sincer, învățământul care se făcea la Cugir, învățământul profesional, a fost de una altă calificare. Nu știu care țară occidentală a fost incapabilă să facă învățământul care se făcea la Cugir. Și vă spun secretul care era. La Cugir, majoritatea se lucra în acord individual. Erau salarii foarte mari. Vă spun că erau muncitori care aveau salariul mai mare decât directorul general al fabricii. Într-adevăr că se stătea câte o săptămână, două, stătea în fabrică, că trebuia producție, să producea, să vindea și să aducea venituri în țara asta. În momentul când tu terminai anul 3, tu deja erai pregătit, știai secretele meseriei, erai meseriaș. Și de aceea și pe timpul lui Ceaușescu, când se fugea, că s-au fugit și din Cugir, a trecut granița și din Cugir, s-a dus în Occident, când s-auzea de Cugir, că a fost oriunde merea și erau angajați. Fiindcă să știa valoarea de gradul și gradul de pregătire profesională pe care s-a făcut aici. Acum știți cum e. Cu educațiile astea ideologice, astea sunt și schimbătoare. Funcție de cam cum se mișcă lumea, cum fiecare, din punctul lui de vedere, își vede interesul. Dar eu am rămas la o convingere de-a mea. Niciun sistem nu este perfect. Fiecare sistem are și părți bune, are și părți rele. Eu am fost cam mai târziu făcut membru de partid, dar totuși la cererea mea care a fost făcut. Motivul, nu că n-ar fi fost bun, era că nu eram chiar de acord cu ce vor ei și cum vor ei. Păi faptul că încercau să spună că dacă e verde, e verde și e deși neagră. Deci dacă merea prost un lucru și tu trebuia să mergi să-i spui că e bun datorită părerii. Și zice, domnule, dar cum să fie bun dacă nu e bun ăsta? Exact raportările, da. Și acum același lucru se fac, nu vedeți? Se raportează ce se face pe acolo ca să dea imagine bună. Așa era și atunci. Sistemele astea doar diferă de concepții, dar restul de mijloace de manipulare tot același se fac. Dar luând pe ansamblu, era o direcție bună prin care se dorea să meargă spre bine. Numai că sistemele de raportare și ca să fie avansat și era cu totul și cu totul altceva. La ședințele de partid, de exemplu, eu am fost numit în câteva momente secretar de partid. Fiindcă secretarul de partid care era, datorită unui anumit număr, se făcea comitet de partid și era secretar de comitet și pe mine mă punea secretar de partid. Ori la toată lumea le plăcea când eram un secretar de partid că nu ținea ședințele multe. Eu mereu și spuneam la XY, mă, care sunt problemele pe care trebuie să le abordăm în ședință. Fiindcă erau trenurile care trebuie să meargă oamenii acasă, nu putea să... Asta, asta și asta, punctual, tu spune să treceam procesul verbal, la ședința următoare trebuie să-i răspuns. Eu mergeam cu hârtile ca să nu le plăcă. Domnule, astea trebuie făcute. Deci erau niște lucruri bune care erau, dacă s-ar fi respectat. Să zicem că n-a fost un idealist din ăsta comunist cu viziune îngustă care... Eu am văzut și cum merge lumea, eu am mai citit și alte cărți și am mai avut și alte informații și am văzut care sunt diferențele și modurile de gândire și de evoluția societăților și așa și așa, și la una și la alta. Dar la fiecare am găsit că fiecare avea o hibă și fiecare avea părțile bune. Postul care ne informa cel mai mare era... Europa Liberă și Vocea Americii, care să spună, deci video ca să vezi, n-aveai de unde să vezi, că nu era condițiile și nu era situația care este acum. Dar ce ne impresiona și care stimula imaginația lumii era când veneau din Occident cu mașinile alea, limuzine, ce mașini avem, ne avem dacile noastre, ne uitam și la cauciucuri, cât de înguste cauciucurile noastre și cât de lat cauciucul alea, ci și cât de bine arată, cât merge mașina. Și îți dorești și tu.
Vineau și turiști, numai că noi la Cugir am avut, v-am spus, situația asta semimilitară care era, că noi oriunde plecam, noi trebuie să dăm o declarație, cum că nu... Nu, dar unde vedeați mașinile astea? În Cugir. Cugir, că erau, de exemplu, erau sași care lucrau și aveau rudenii în Germania și care veneau, dar bineînțeles, nu veneau cum vine acum. Veneau triați și ajungeau pe aici. Sau mergea în alte roașe care vede că doar să venea din toată lumea, din toată Europa veneau. Mai erau mașini din străinătate. Da, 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 da. Aveam aici o mașină, un Ford. Era un profesor care avea un Ford. Mai el avea Fordul ăla. Super, ne uitam toată lumea. N-avea nimeni. Era o cafeniu, o culoare mai deosebită. N-am văzut-o. Și era, într-adevăr, ceva. Și toată lumea ți-ar fi dorit să aibă așa ceva. Zic, uite, bă, în Occident ce mașini au. Sistemul ăsta comunist care a fost și clopotul ăsta care a ține informațiile numai într-o anumită direcție, o crea cel mai mare de serviciu. Faptul că n-ai lăsat populația să se informeze. Că eu, după părerea mea, un popor informat, un popor îți vine cu idei pentru dezvoltare, idei mai bune, dar dacă îl ții închis și îl duci numai într-o anumită direcție, e clar că, până la urmă, clachează. Că nu poate să meargă mai departe. Dacă nu te... Cum este acum, nu? Globalizarea. Deci acum este o informație peste tot din care poți să-ți iei tot ce dorești și vrei și să poți să-ți faci. Acolo a fost alt sistem. Cortina de fier, sistemul ăsta și ceilalți de dincolo. Deci asta vă deranja. Păi, cum să... păi dacă simțeai că poți să te duci mai mult, puteai să... Și mai ales, vă spun, la noi era situația că noi aveam bani. Noi ne puteam cumpăra orice. Leul pe perioada noastră era aproape egal cu marca. Eu câștigam 4-5 mii de lei, era 4-5 mii, eu câștigam mai mult decât germanul. Dacă era să-mi schimb, eu nu aveam posibilitatea să schimb, nu ne dădea voie nici să ne schimbă să avem valută. Deci la noi se câștiga foarte bine. Păi eu care sunt un om al naturii, mi-aș fi dorit să văd tot globul, să mă duc să... Acum avantajul cu televiziunile și cu asta este că pot să le vezi, dar eu mi-aș fi dorit și chiar dacă văd, de exemplu, Africa sau pe unde văd pe acolo, mi-aș dori să calc pe locul ăla, nu numai să-l văd. Sunt un om pasionat de călătorii. Aveai într-adevăr libertatea de a te duce în țările comuniste, puteai să te duci în excursii. Ca să poți să te duci în Occident, însă îți trebuia niște recomandări de la securitate, de la organele care erau, vine, te verifica, familie, îți lua, tot te... gradurile de rudenii, funcție de cum, de unde te tragi, dacă n-ai alte idei din astea păguboase, cum zicea ei, pentru statul român. Nu era secție în care să nu fie cel puțin funcție de numărul de cel puțin 40 de informatori, care erau informatorii securității, care informau tot ce se întâmpla, ăla ce-a vorbit, ăla ce-a spus, ăla ce-a făcut. Știați care sunt? Nu. Nu, vedem să știi. Era prietenul tău, era colegul tău care era. Ați avut curiozitatea să verificați pe urmă, să vă studiați dosarul, să vedeți? Noi mai ales la Revoluționar, la noi la toată lumea ne-a venit, a fost necesar să ne scoatem de la CNSS, dacă am fost colaboratoare securității. Au fost și dintre noi doi care au fost, nu mai sunt, au fost colaboratori ai securității. Nu problema colaboratorului a securității este o problemă gravă. Bun, l-am descoperit cine a fost colaboratorul. Ce am făcut cu el? L-a dat afară din organizație? Bun. Dar la cel care i-a dat el informație, ce am făcut cu el? Deci el are pensie specială. Cel care lua informațiile, ofițerul de securitate, are pensie specială. Ăla a luat măsuri împotriva celor care au spus. Deci călăii noștri care ne urmăreau și ne țineau sub teroare, ei sunt bine mersi mari, sunt lăudați, iar noi revoluționarii suntem băhuliți. Fiindcă așa s-a dus politica și a serviciilor și asta, încât să-și astupe ei vinovăția lor, ne băgă pe noi în față. La Cugir v-am spus, din 85 deja au decăzut problemele cu căldura, cu alimentarea, lumina electrică, programele restrânse la televiziune, mergeai la uzină, nu se mai încălzeau, noi am rădat friguri, noi ne-am muncit și am produs în condiții mai deosebite.
că o trebuie să producem, o trebuie să stăteau trenurile, așteptau vagoanele în port, în Constanța. Și mai era un factor. De la noi din Cugir, foarte, foarte mulți erau în facultăți. Cluj, Timișoara, București. De aici au plecat. Și în momentul când au început nemulțumirile și evenimentele de la Timișoara, noi așteptam datorită faptului că deja în Europa a început să miște. Și noi am fost convinși că, mai ales după vizita lui Gorbaciov și știam că se încearcă reașezarea europeană, și mi-am gândit ceva 100% se va schimba acum. Dar modul cum se va schimba, n-am avut de unde să știm. Și exact ca și cu pandemia de acum, deci e ceva care nimeni nu a trecut de la comunism la capitalism. De nimeni nu știa cum va evolua o schimbare de la comunism spre capitalism. Nimeni. Deci ceea ce s-a întâmplat acolo a fost ceva neprevăzut, ceva care nimeni nu a putut să-l coordoneze. Și datorită zvonurilor care venea și informațiilor a părinților care aveau copii pe la Timișoara, acolo care sunt morți, sunt răniți, băi, zic, ceva nu-i în regulă. Noi, lumea era mult mai unită. Deci în perioada comunismului, indiferent ce vrea să se spună și cum, lumea era mai prietenoasă, lumea era mai unită, lumea te ajuta dacă vedea că ai un necaz și așa mai departe. E știind că copiii lui colegii noștri sunt acolo, pot să se întâmple orice cu ei acolo. Mai ales că s-au dat știrea falsă de 60.000 de morți, când nu știai cât sunt morți din Cugir. Când te-ai zis, mă, nu se poate. Deci dacă acolo se întâmplă ceva, trebuie să ieșim, să-i sprijinim pe oamenii ăla. Și așa a plecat flacăra Revoluției la noi. Vă să vă spună colegii de la sculărie că ei au fost primii și pentru care am tot respectul că au avut curajul. Curajul într-o întreprindere îndixită de securitate și de informații care era pe acolo, au avut curajul pe data 21 la ora 11 să declanșeze evenimentele revoluționare de la Cugir. Ce vă doreați cel mai mult? Ce voia să obțineți? Libertate. Mai multă libertate. În ce se traduce asta? Păi, odată să poți să circuli, să poți să vorbești orice, să nu fii tot cu frică, știai că să nu te asculte, să nu fii urmărit, să fii lăsat ca un om liber. Că, cum să spun eu, marea majoritate a lumii își vedea de problemele lor. Merea de la servici, vineau acasă. Noi cu Giro am fost în oraș liniștit, nu era violență, nu erau din astea pe acolo. Mă, că erai constrâns să nu te miști nici în stânga, nici în stânga, să te duci pe făgașul ăla. Și parcă te simțeai tot timpul încorsetat. Și mereai și la nivel de țară, unde vedeai că nu-i chiar în regulă, cum să spune. Când vedeai că toate raportările se făceau să umflau și noi nu înțelegeam, mă, de ce să spune că am 5 prune dacă am numai 3? Care e rostul așa ceva? Cum să spună, parcă era mai cinstit și mai corect, să spunem, avem 3, mă, atât avem. Vroia, probabil, la nivel mai înalt să apară ca o altă imagine peste, nu știu. Dar asta, să știți, că deranja foarte mult. Și faptul că se declara irealități, scădea încrederea o populației. Bă, n-are rost să mai cred, că m-am minciun să spun. Deci vă săturați să trăiți... S-a săturat lumea de așa ceva. Cum să spun eu? Era o saturație de prezentare în fiecare seară a lui Ceaușescu. Nu avem un... O spus ce-a fost acolo, gata, lăsați-l. Băgați filme artistice, băgați programe. Televiziunea română avea niște programe și de divertisment care lor actuală nu le regăsiți. Și tineretul nostru, uitați-vă, când vedele de acolo, ce mă, n-am crezut că pe timpul lui Ceaușescu era o astfel de... A fost cultură, am avut oameni de valoare, actori și așa mai departe. Acum vedeți că mai trăiesc puțin din ei, dar au fost de calibru internațional. Da? Deci, lăsați lumea, veneau, mergeam la spectacole, erau spectacole, erau sălile pline de spectacole, când vine teatre și astea pe acolo. Deci tot timpul actorii care veneau, doar știa că și noi știm, știau că și ești, dar mai atingea câte un punct din ăsta mai sensibil și era o stare așa de relaxare, parcă tot mai vine cineva și mai spune, știi? Nu chiar stă încorsetat așa să nu spună și inversul lui. Exact. Da. Și era apreciat, erau foarte apreciate astea. Deși toată lumea se știa că era, dar asta a fost. Dar însă se făcea cultura, se făcea educație, se ducea lumea la teatru, erau formațiuni de piese, în școli. Dom'le, era o activitate, lumea era implicată pentru așa ceva. Venea, era echipă de teatru care merge cu drag. Și degeaba vă spun că poate mulți nu știu. De ce la 23 august te ducea obligat să și la 1 mai să merg cu drapele? Ăla era
la două ore. Atât. Restul oamenii se duceau cu plăcere, se întâlneau la iarbă verde, la mici, la bere, discutau, socializau, erau o distracție, practic, erau sărbătoare. Acum vedeți de Ziua Națională de 1 decembrie, sărbătoare? Acum să huide, să fluieră, să jignesc. Ce sărbătoare națională? Românii pune steaguri acum de sărbătoare? Nu pune nimeni. Atunci se punea pe timpul comuniștilor, am fost demn de țara noastră. Eram mândri că eram români, eram apreciați în lume, ne puneam steagul cu drag. Eram români. Acum le rușine să-și pui steagul că e român. După 1989, au fost vreo 3 ani de zile, 4, în care nu se știa încotro să o ia țara. Atunci era o lupta pentru putere, de formare de partide, de trecere de la dictatură la democrație, lucru care nu a făcut nimeni în lumea asta, noi eram țările care treceam de acolo. Toată lumea spera la mai bine. Deci gata, ne ducem spre Occident, traiuri, muncă. Nimeni nu s-a gândit că va ajunge, de exemplu, întreprinderea mecanică cu gir din 20.000 de oameni să mai aibă 3-4.000 de oameni. 20.000 de oameni. Oameni pregătiți, nu se mai aibă 3-4.000 de oameni. Noi atunci, după Revoluție, ăsta a fost gândul nostru. Ne ducem, putem să mergem oriunde, ne putem construi, ne cumpărăm mașini, vom trăi bine, vedem Anglia, merem Paris, peste tot, ne ducem, facem, vedem lumea occidentală cum se mișcă. Și noi aceeași percepții avem. Facem la fel ca ei. Ne ducem să vedem lumea. Dar nimeni nu ne-am gândit ce se întâmplă cu economia. Ne ducem, dar cu ce ne ducem? Vom mai avea bani? Cu ce să ne ducem? Nimeni nu mai pus problema asta. Însă și primul ministru Petre Roman, care ne-a dat o lovitură de grație când a spus că industria românească este o industrie de fier vechi. Deci, iată, am avut oameni cu școală care habar n-aveau ce a însemnat industria românească. Era profesor, nu? Era intelectual, care a făcut facultăți prin străinătate, am înțeles. Și apoi au ajuns prin Franța, prin Spania, nu știu, mă rog, pe unde a făcut. N-am avut oameni cu viziune. Deci, au venit alții care, dacă le luai istoricul lor, înainte de 89, au fost un nimeni. Dar au prins slăbiciunea asta a poporului, care a fost un popor tot, noi poporul totuși a fost un popor liniștit. De-aia am zis noi măligă. Dar dacă ai avut conducători buni, poporul ăsta putea să munță. Dacă nu-l mințeai, dacă nu-i făceai promisiuni aiurite, fără acoperire. Care a fost schimbarea cea mai puternică pe care ați resimțit-o în anii 90? Nu a fost libertatea de circulație. Asta a fost cel mai mare câștig care a fost. Libertatea de circulație. Măi, du-te unde vrei. Dar această libertate de circulație, prost înțeleasă, după părerea mea. Suntem singura țară din lume care ne-am părăsit țara pe timp de pace. Nici o națiune nu și-a părăsit țara pe timp de pace cum ne-am părăsit-o noi. Era nevoie de sacrificiu să ne ridicăm țara. Ați văzut că a venit pandemia. Unde și-au găsit refugiu? Tot în țara lui, tot acasă au venit. Ne-am câștigat libertatea să ne ducem. Nu trebuia să ne lăsăm țara să decadă atât de mult. Asta este părerea noastră, a generației noastre care am construit-o. Și pe noi ne doare când se vede că se prăbușește. Fiindcă noi știm cum am câștigat-o și știm cum am ridicat țara asta și ce sacrificii s-a făcut. Vine alții să condamne care n-au bătut un cui la țara asta. Și vor să ne spună nouă și să ne arate, vezi, Doamne, cine suntem noi, că suntem o piedică acum, generația asta a treia. Nu mai există respectul pentru valori. Asta e marea durere care există. Nu mai există comuniștii, indiferent cum au fost, care au fost oameni de valoare, indiferent că au fost membri de partid sau nu, erau respectați. Și cu oameni ăștia, noi aici am școlit, noi aici am făcut ingineri, construcții, dacă am făcut avioane, dacă am făcut elicoptere, dacă am făcut vapoare, dacă am făcut șosele, poduri, tuneluri, orice, am făcut cu oameni școliți aici, în România. Fiindcă noi suntem un popor extraordinar de deștept. Credeți că oamenii erau mai patrioți înainte de 89? 100%. De ce? 100%. Și vă spun eu de ce. Fiindcă aveam mândria de român.
Ceaușescu, cum a fost el pe tot globul ăsta pe unde a umblat, ne-a ridicat. Și eram apreciați ca națiune, românii. Eram și aș vrea, nu știu dacă e cazul în interviu ăsta, dar vă spun, pacea în Orientul Mijlociu a fost făcută prin Ceaușescu. Ceaușescu a fost singurul lider mondial care a dus tratativele între Israel și lumea arabă. Și americanii și englezii și toată lumea venea la Ceaușescu ca să poată să ducă tratativele. Care știe istorie, care nu știe istorie, n-avea ce le face. Deci noi am jucat și un rol extraordinar prin politica pe care a dus-o România, de pace, de colaborare. Și eram mândri, noi eram mândri că eram români. Și altcumva eram văzuți români. Ei, după Revoluție și după modul cum au evoluat lucrurile și comportamentul pe care a fost pe acolo, suntem unde suntem. Noi am dus-o, noi, eu cel puțin, am dus-o o copilărie fericită. Noi ne-am distrat, noi am fost cu o altă lume, într-o altă lume, cu prietenii, altă relație era între copii. Acum copiii din ziua de astăzi sunt niște străini. Ei corespondează prin Facebook, ei nu se întâlnești să aibă un contact unul cu altul, discută doar tehnic, nu stau la o discuție altcumva decât numai tehnic și numai electronic și numai ce este pe asta. Eu am băiat în Italia și nu regret, eu nu mă mândresc. Mi-e rușine că știu că copilul meu e plecat și am spus, eu n-am fost de acord să plece. Stai în țara asta să o ridicăm. El se ocupă DJ, are și un service pe acolo, unde pune muzica. Am fost să văd cum se distrează tineretul în Occident. Mă rog să mă credeți, nu mi-a plăcut deloc. Eu înțeleg libertatea, dar să ai o decență libertatea. Ori libertatea asta mare, cum înțeleg în Occident pe acolo, după părerea mea, cam depășește limitele normalului de comportament uman. Deci, oricât ai avea tu libertatea, există o limită. Chiar dacă libertatea de exprimare, libertatea de acționare și așa mai departe, sunt libere, acolo trebuie să există o limită al bunului simț, al educației, al percepției de comunitate între cetățean. Păi eu sunt liber și fac chiar ce vreau. Păi eu sunt de acord că nu mă deranjez pe mine, nu mă deranjez fizic că ești lângă mine, dar mă deranjez prin alte fapte care nu poți să zici nimic. Asta e libertatea considerată în Occident, că a fost câștigată și că ar trebui respectat dreptul omului la liberă exprimare. Le dăm dreptul la liberă exprimare și n-am făcut nimic. Că la ora actuală dacă vă uitați pe Facebook, în afară de înjurături și jigniri, noi generații, ei nu sunt capabili să ducă un dialog. A rămas surprins. De ultimii 10-15 ani, generațiile astea care s-au ridicat, nu sunt capabili să ducă un dialog de la cap la coadă. Când nu mai au argumente, înjură și jignesc. Unde te poți dezvolta o societate cu un astfel de tinere, că ar trebui să vină, că și-a peste 10, 15, 20 de ani preia conducerea țării. Pe mâna cui rămâne țara asta? Deci noi, când eram atunci, eram cu totul altă felul, era de distracție, alte erau legăturile între tinere. Prietenile se căutau acasă, unii cu alții, nu se mai caută. Toți au cu joburi, toți au cu nu știu ce, toți au numai bani în cap, lumea asta nu înțelege că nu numai banii în viața asta. Pe când ți-a dus și ți-ai construit și ți-ai făcut banul, ți-ai terminat viața. Și trage linie și vezi cu ce te-ai realizat.